Ce, mami, ce aștepți tu acolo? Ce aștepți tu acolo, papa? Aoleu, păi cum așa? Păi cum așa? Ia spune tu. Ia, vorbește puțin. Ce așteaptă băiatul acolo? Ce vrei tu de acolo de sus? Ce vrei tu de acolo de sus? Ia explică-mi tu mie. Ce vrei tu de aici? Ce e? Ce e acolo? Ia spune. Ia. Aoleu, mai și suspinăm? Păi cum așa? Oftăm? Ne așezăm cu minte? Și așteptăm? Ce așteptăm? Așteptăm papa, nu? Asta? Aoleu, ia uitați, oameni buni. Ia uite ce așteaptă. Ce așteaptă băiatul, mami? Ia să vedem. Aoleu. Păi cum așa, măi? Cum așa? Păi zi ceva. Zi ceva. Plecăm înapoi cu papa. Plecăm înapoi. Uite. Nu acum, mai stăm 10 minuțele. Da? Promit. Doar 10 minuțele.